Bună ziua! Vă salut în centrul orașului Oradea, în centrul istoric. Numele meu este Șeam Ioan și sunt ghid local în Oradea. Și sunt foarte încântat că vom cunoaște astăzi orașul, astăzi și mâine, de fapt. Astăzi ne vom concentra pe partea aceasta a centrului istoric, în prima parte a zilei, urmând ca în a doua parte să vedem un alt loc foarte interesant și important, Bazilica Roman-Catolică, Palatul Episcopal și Șirul Canonicilor. Unde suntem acum este una din piețele centrale ale orașului, Piața Ferdinand. Și ceea ce caracterizează această piață este, de fapt, o diversitate a clădirilor care, de fapt, pentru centrul istoric este prezentă peste tot. Haideți să luăm așa pe rând care sunt aceste clădiri care formează, de fapt, piața. Avem aici, în partea dreaptă de mine, este palatul, hotelul Astoria. Noi numim aceste clădiri de regulă palate. Este o clădire tipică în stil secesion. Vedem că sunt mai multe culori, decorațiunile florale bogate și un lucru care este, de fapt, o caracteristică foarte importantă a acestor palate din Oradea, balcoanele. Deci balcoanele, în fiecare caz, sunt niște adevărate opere de artă. Clădirea a fost construită în primii ani ai secolului 20. Atunci au fost, de fapt, cele mai multe din aceste clădiri. Din 1890 până în 1914 a fost perioada aceasta de glorie, ca să spun așa, când această moștenire arhitecturală s-a născut. Și stilul acesta secesion este cel care domină în orașul Oradea. Secesionul și stilul eclectic, cele două stiluri de sfârșit de secolul XIX, început de secolul XX. Bun, Astoria este hotel, a fost hotel inițial, prima a fost birouri, acum de câțiva ani este iarăși hotel, un hotel de 4 stele. Pe vremuri când a fost construită clădirea, la parter funcționa o cafenea, cafeneaua Emke, care era locul de întâlnire al lumii boeme a orașului, se întâlneau poeții, jurnaliștii și petreceau o bună parte a zilei, a vieții lor în aceste locuri, de fapt. Mergând mai departe, următoarea clădire vis-a-vis de Astoria este un alt fost hotel, pe vremea hotelul Pannonia, se numea, prima a fost hotelul Transilvania în timpul regimului comunist. Acum, de câțiva ani, este o clădire folosită pentru ca și birouri, clădire de birouri. Totul clădirea este în secesiun, aceste clădiri în secesiun sunt foarte diverse, deci nu sunt două care să fie la fel, sunt câteva elemente care le caracterizează. De exemplu, reacțiunile acestea florale, care le vedem și în acest caz pe fațadă, pe urmă, aici deasupra acestei părți de la parter, care este restaurant, avem acele persoane care se distează, deci are persoane umane care sunt deseori apar pe fațadele clădirilor secesion. Și mai avem aceste geamuri care sunt încadrate într-un mod interesant, cu formele acestea care sunt uneori ciuguiate, alteori sunt puțin rotunde. Deci e o clădire, într-adevăr, tipică pentru aceste secesiuni. Bun, totuși această piață, Piața Ferdinand, este dominată de clădirea teatrului, care este o clădire în stil eclectic. Prima reprezentație de teatru în Oradea, în limba maghiară, a avut-o în 1798. Și chiar în acel moment s-a născut ideea că ar trebui să se construiască un teatru, o clădire din, cum se spune, din piatră și cărămidă. Acesta este termenul clasic al care se folosește. Și în timp de 100 de ani s-au certat atunci conducerea orașului unde să fie amplasat teatrul. Și pe urmă, exact după 100 de ani, în 1898, au decis că acest loc este un loc bun pentru clădirea teatrului și pe urmă s-a construit foarte repede. În 1900, în octombrie, a avut loc primul spectacol. Clădirea a fost proiectată de către celebrul studio de arhitectură din acea vreme, Ferner și Helmer din Viena. Ei au proiectat multe teatre în Europa Centrală, printre altele și teatrul din Iași. Și este o clădire foarte populară. Sunt două trupe de teatru în Oradea, trupa românească și trupa maghiară. Își împart scena în fiecare lună, apare la începutul lunii planificarea și se poate, omul își poate cumpăra bilete din timp pe internet, acum toată lumea pe internet își cumpără biletele. Da. Haideți să mergem puțin mai departe și o să ocolim teatru
Și pornim înspre pietonala, șoseaua, de fapt strada principală, orașului, strada pietonală principală, pe care o să admirăm iarăși niște clădiri frumoase, tipice acestui stil secesiuni, dar mai sunt și câteva clădiri care nu se încadrează în acest stil. Ceea ce vedem această zonă a orașului unde suntem acum, se vede și aceste căsuțe pentru târgul de Crăciun care se va deschide în câteva zile. Toată zona a fost renovată, refăcută practic în urmă cu câțiva ani, nu de mult, aproximativ 2 ani în urmă s-a terminat toată lucrarea. Este un proiect european foarte reușit. După cum știți, probabil Oradea este cel mai de succes oraș în privința accesării fondurilor europene. Și acum arată totul ca și nou, într-adevăr foarte bine s-a făcut, o lucrare foarte bună. Și ceea ce îmi place în mod deosebit în această zonă a orașului este faptul că lămpile care le vedem aici de-a lungul clădirilor sunt mai multe feluri de lămpi, dar s-a fost foarte atent cei care au făcut proiectul ca să respectă stilul lămpilor din epoca respectivă când de fapt s-a născut această piață. Deci sunt lămpi cu stil de la începutul anilor 1900. Acest lucru nu este de fapt peste tot în oraș, dar aici este foarte prezent și sunt foarte încântat de acest lucru. Da. De fapt, această mică străduță poartă numele unui mare dramaturg maghiar, Modaci Imre, care a scris câteva piese renumite și cred că este foarte bine, că chiar dacă este o străduță scurtă, dar fiind chiar aici lângă teatru, e bine să aibă nume de scriitor de piese de teatru. Da. Bun, ne apropiem acum de o clădire construită în anii 1770, la începutul anilor 1770. De fapt, e una din cele mai vechi școli ale orașului. La vremea respectivă a fost o școală de fete și în același timp o mănăstire pentru mănăstirea ursulinelor. Acest ordin al ursulinelor și a funcționat această mănăstire mult timp în această clădire. Este o clădire mare și momentan este una din tot o școală, este o școală cu limba de pe dar, limba maghiară și poartă numele unui celebru poet maghiar, Odi Endre. Clădirea, dacă ne uităm la fațadă, este o fațadă în stil neogotic, dar inițial a avut o fațadă în stil baroc. La mijlocul anilor 1850 a fost refăcută fațada. Nu știu exact să vă spun din ce cauză s-a ales acest stil neogotic, care sugerează practic o vechime mai mare a clădirii, dar de fapt este o clădire de 250 de ani. În anul acesta s-a sărbătorit tocmai acest eveniment, 150 de ani de când funcționează în această clădire școală. Da. Bun. Ne îndreptăm spre un grup statuar aici, chiar la începutul pietonalei. O să vedem, e vorba despre patru poeți maghiari, care în anul 1908 au scos o antologie care a făcut vâlvă, a fost un nou stil de poezie. De fapt, în antologie respectivă au publicat 7 poeți. Aici avem patru dintre ei sunt prezentați. Acest grup statuar a fost, conceput și făcut de către un artist, de către un sculptor din Oradea. A fost dezvăluit în urmă cu 11 ani și mi se pare un loc foarte potrivit pentru acești poeți. Artistul a lăsat un loc intenționat acolo pentru ca turiștii să-și facă poze cu artiștii și eu răspund direct la turiști, dacă faceți o poză în compania acestor poeți, atunci peste noapte o să deveniți poet. Și acest lucru îmi place foarte mult, imediat se pun pe scaune și nu știu dacă este chiar o meserie foarte rentabilă ziua de astăzi, dar îmi sună bine să fii poet. Da. Bun. Am ajuns la aici, începutul pietonalei. Vedem una din clădirile care momentan este în restaurare și sunt foarte bucuros că va fi restaurată, a fost una din cele mai luxoase hoteluri ale orașului, Hotelul Park. Mult timp n-a fost clarificat titlul de proprietate, erau mulți proprietari, acum în sfârșit
s-a ajuns să se restaureze. A avut probleme mari și cu structura, dar sper să se facă lucrare cum trebuie. Nu știu exact care va fi funcționalitatea clădirii după ce se va termina restaurarea. Vom vedea, vom vedea. Bine, este bine faptul că totuși s-au început lucrările și dacă s-au început, se vor și termina cândva. Da. Strada pietonală principală a orașului, Bulevardul Republicii sau Strada Republicii, este o zonă foarte populară pentru turiști. Chiar și acum vedem că sunt multe mese și scaune aici afară, în mijlocul străzii, care aprețin acestor restaurante și cafenele care împânzesc, de fapt, strada. Iar aici este în perioada de vară, dar nu numai în perioada de vară, pentru că cu aceste anotimpuri care s-au dat peste cap, vedem că și noiembrie încă este destul de plăcut, se poate sta afară, unii sunt mai curajos, chiar stau și acum afară și consumă poate un ceai sau o cafea fierbinte și se încălzesc. Da. Bun, încet, încet ne apropiem acum de o săduță lateranică. Este strada Aurel Lazar și vedem aici, la începutul străzii, statuia lui Aurel Lazar, care a fost, Aurel Lazar a fost un avocat și om politic. A avut casa și biroul său la capătul străzii, unde momentan funcționează un muzeu, o casă memorială dedicat, muzeu dedicat a memoriei lui. În casa lui, în 12 octombrie, câțiva intelectuali români au formulat o declarație prin care au cerut ca dreptul de autodeterminare a românilor din Transilvania. Și această statuie a fost dezvăluită cu câțiva ani în urmă. El a fost, de fapt, a spus și politician, câțiva ani a fost primar al orașului în anii 1920. Strada a fost nu de mult refăcută în cadrul acestui proiect care a cuprins și zona care am văzut-o, zona teatrului, și a fost făcută pietonală de către conducerea orașului, tocmai cu această idee de a o face mai atractivă pentru turiști. Și deja au început să apară și aici cafenelele și terasele. Și încet, încet, cred că vor fi din mai multe și este o nouă zonă unde turiștii pot să petreacă timpul liber, să se odihnească după ce s-au plimbat prin oraș. Da. Mergem mai departe pe pietonală și în curând o să ajungem la o clădire care este total diferită de toate celelalte clădiri. De fapt, această diversitate despre care am vorbit se caracterizează în cadrul secesiunului care este atât de prezent în Oradea. Toate cele mai importante curente europene de la data respectivă sunt prezente în oraș. Avem acele secesiuni care cuprinde elemente florale și elemente decorative de ordin din lumea faunei. Pe urmă avem secesiuni, este prezent și secesiunul vienesc cu elemente decorative geometrice, deci mult mai modest în ceea ce privește ornamentația. Și avem și secesiunul, al treilea curent al secesiunului, practic, care așa numită a fost descris de către președintele Asociației Europene Orașele Secesiuni ca mișcarea de beach, acele linii care practic nu se închid, care sunt, o să vedem acest lucru când ajungem la Vulturul Negru, sunt foarte prezente aceste mișcări neînchise și liniile ondulatorii. Am ajuns la un palat care vă spuneam că este total diferit de ce am văzut până acum. Este casa Rimonuții. O să mai spun din când în când câte un nume de arhitect, dar nu foarte multe, pentru că nu o să le rețineți oricum. Dar cine vine la Oradea trebuie neapărat să reține numele acesta de Rimonuții. Tatăl și fiul i-au proiectat și au construit peste 100 de clădiri în Oradea. Au fost amândoi și atât arhitecți cât și antreprenori. Iar această casă, care este total diferită de tot ce există în Oradea, este o casă, de fapt, e o copie a unui palat din Viena, a palatului Ca d'Oro, este vienez, a fost făcută de către Rimonuții, fiul pentru tatăl său. Practic a făcut cadou această casă. Și așa se numește și palatul Rimonuții. Nu de mult a fost renovată clădirea și acum arată ca și nouă. Bun,
Ceea ce v-aș propune, acum suntem la intersecția cu strada Ciorogariu și aici o să intrăm un pic câțiva metri ca să vă arăt o clădire care este iarăși o clădire emblematică a orașului și o să vă spun câteva cuvinte despre ea. Chiar dacă nu ținem noi minte, avem camera care ne ajută. Da. Așa este. Această clădire, care este o clădire eclectică în ceea ce privește fațada, este casa care și-a construit Rimanul Țifiul pentru el însuși și pentru familia sa. Această casă a locuit el. Și un lucru foarte interesant, momentan este clădirea în care funcționează Episcopia Ortodoxă de Oradea și nu știu, remunoții parcă ar fi simțit acest lucru atunci când a proiectat clădirea, are elemente în stil bizantin care se potrivesc cu aceste elemente orientale pentru această Episcopie Ortodoxă. El, din păcate, a murit destul de tânăr, în 1912, la doar 42 de ani a avut. După aceea, văduva lui a încercat să meargă mai departe cu afacere, dar nu a putut pentru că erau foarte multe afaceri și ea era o femeie cu doi copii și nu s-a descurcat. Și așa, după ce s-a înființat Episcopia Ortodoxă de Oradea în 1920, această clădire a fost vândută lor. Și atunci au apărut acele cruci care le vedem, care decorează momentan clădirea și vitralele care la data respectivă când s-a construit nu erau, dar acum fiind această destinație de sediu al Episcopiei Ortodoxe, atunci s-au schimbat geamurile. Este foarte frumoasă poarta, merită văzută, care foarte bogată. Această poartă are elemente de secesiune, aceste elemente florale și s-a păstrat poarta originală. Nu știu dacă, nu cred că se poate, dar putem să încercăm, dar în mod normal nu e deschisă, dar poate avem noroc. Nu putem, din păcate. Dacă tot suntem aici, v-aș propune să mai facem 100 de metri și o să văd o clădire care este absolut deosebită, una din clădirile mele preferate din oraș. De fapt, acum suntem pe această stradă lăturănică, care este strada Roman Ciorogariu, care a fost primul episcop ortodox al Oradei, după ce s-a înființat o episcopia în 1920. Opa, haideți să ne oprim pe... Și aceste străduțe lăturănice, de fapt, sunt pline de clădiri care, chiar dacă nu sunt clădiri monumente istorice, pentru că nu toate sunt clădiri monumente istorice, unele dintre ele nu au fost încă renovate, dar mai sunt câteva perle care au fost refăcute și merită absolut, dacă cineva are mai mult timp pentru ca să viziteze orașul, merită să intre și în aceste străduțe lăturănice, pentru că va vedea lucruri absolut deosebite. Și așa ceva vreau să vă arăt acum, un lucru care de multe ori nu am timp să le prezint turiștilor, pentru că vin și au la dispoziție o oră sau două și atunci nu putem vedea chiar tot. Dar acum haideți să profităm de faptul că este chiar așa o zi frumoasă după ce toată noaptea a plouat și să ne uităm la această casă care a fost refăcută recent și care este una deosebită după părerea mea. Și pe deasupra este vis-a-vis de clădirea poștei, dar tot așa o clădire din începutul secolului 20-lea și o clădire care, din păcate, este acoperită cu plasă pentru că cade tencuiala. Toată lumea speră și eu sper că se va reface fațada, dar asta încă nu știm când se va întâmpla. Bun, ne apropiem de casa, așa numită casă cu lei, așa este denumită această clădire care v-am spus că a fost renovată acum în urmă cu câteva luni. Și de câte ori trec pe lângă ea, totdeauna trebuie să mă opresc oricât aș fi de grăbit, pentru că mă bine dispune să mă uit la ea. Foarte încântătoare. Da. Și o să vedeți că are atâtea elemente și acest lucru este caracteristic pentru multe din clădiri, că sunt foarte bogate, decorate, chiar și
suporții care țin balcoanele, de exemplu, și lateral au elemente florale sau sub ele, deci peste tot unde s-a pus ceva decorațiune și acest lucru face ca să creează așa o impresie plăcută. Da. Cred că o să putem intra, dar nu este, în interior nu este nimic deosebit. S-ar putea acum să se fie, a fost unul de mult și nu e ceva spectacol. Fațada e cea mai frumoasă. Deci vedem aici fructe, de fapt sunt puține clădiri care au fructe pe fațada, trebuie să vă spun. Flori, da, și elemente florale, dar fructe, cum avem aici, nu prea avem în alte locuri. Pe urmă avem acele persoane care dansează acolo în mijloc, care iarăși este un element deosebit și sunt cei doi lei care păzesc clădirea. Na, și este foarte multe elemente decorative peste tot, iar ușa cu acele elemente florale este o ușă tipică stilului secesion. Na. Foarte frumoasă, este acum renovată. Trebuie să vă spun că înainte de a fi fost să se facă renovarea, a trecut de multe ori pe graniță, am observat-o. De atunci, de câte ori trec pe aici, totdeauna mă opresc ca să o admir. Bun, acum ne vom întoarce principală și o să vă arăt clădirea poștei. Nu putem admira pentru că este acoperită cu plasă, dar merită să ne uităm o clipă la ușă, care este o ușă tipică acelei perioade. Și avem mare noroc că avem foarte, foarte multe astfel de uși încă în oraș, care s-au păstrat. Uitați-vă la cât este de frumoasă și, de fapt, aceasta trebuie doar puțin curățată și vopsită și va arăta ca și nouă. Da. Deci aici mai putem să filmăm înăuntru, nu mai avem voie, așa că... Da. Bun. Ne întoarcem la pietonare și continuăm descoperirea centrului istoric. Deci aceste clădiri, cum am spus, au fost construite, prima clădire în stil secesion a fost construită în jurul anului 1895, cam așa ceva, o clădire mai modestă, de fapt, nu e foarte bogată, decorată. Și ultima, practică o să vedem în curând, în 1914. Deci a fost această perioadă de aproximativ 20 de ani când Oradea a devenit ceea ce o vedem astăzi. Și un lucru foarte important despre care să discutăm mai multe în aceste zile este faptul că Oradea a avut o comunitate evrească foarte importantă. Această comunitate era în jur de anul 1910. Cam o treime din populația orașului erau membri ai comunității evreiești. Asta înseamnă la data respectivă cam 14.500 de persoane și au fost foarte, foarte bine integrați în viața orașului. Au, de fapt, în toate domeniile, în, bineînțeles, viața financiară, dar și în industrie, în comerț, dar și în viața culturală, deci au fost prezenți în tot, absolut peste tot. Și foarte multe din aceste clădiri frumoase care le vedem au fost proiectate de către arhitecți evrei, au fost construite pentru familii evreiești și au fost, la data respectivă, au fost făcute pentru a închiria apartamentele, așa numite case de raport. Orașul era în dezvoltare, în creștere și se mutau oamenii de la țară în Oradea. Aveam nevoie de locuințe. Și atunci cei care își puteau permite să construiască astfel de case impozante, le construiau, aveau facilități la data respectivă, orașul le asigura facilități pentru ca să dezvolte acest sector al construcțiilor. Și așa s-au născut, de fapt, în decurs de câțiva ani, cele mai multe din palatele care am în ziua de astăzi. Pe urmă, în 1947, când s-a petrecut naționalizarea, statul a devenit proprietar, cei care locuiau în case au devenit chiriași. După 1990 au fost cumpărate cele mai multe locuințe de către locatari. Acest lucru a fost posibil.
Și una din problemele care le avem cu aceste restaurări, de exemplu, de fațade, pentru că absolut toate clădirile au fost într-o stare de degradare foarte avansată în 1990, când s-a petrecut schimbarea, una din marele probleme este că orașul nu poate să investească prea mult în restaurări, pentru că nu este proprietar, și atunci locatarii sunt cei care trebuie să plătească pentru restaurări, și acest lucru nu este totdeauna ușor, pentru că sunt costuri mari. Orașul poate acoperi 30% din cheltuieli și, de regulă, proiectul este furnizat de către oraș, dar locatarii sunt cei care trebuie să plătească alte cheltuieli. Și de multe ori, din cauza asta, se tărăgânează lucrurile, pentru că nu au bani, efectiv. Atunci, nu. Dar încet, încet se fac toate. Mergem mai departe, acum pe pietonală, așa, dacă ne lasă mașinile, ne lasă. Și o să ajungem în unul din punctele mele preferate ale orașului, unde sunt niște clădiri absolut superbe, caracteristice acestui stil secesion. Și o să și intrăm într-o curte ca să vă arăt cum arată o curte tipică acelei perioade. Vedem că se montează acum aceste elemente care vor lumina. Pe parcursul lunii decembrie. Da, am ajuns la Palatul Ștern. V-am spus că aceste clădiri frumoase noi le numim palate. Și vom intra în... sunt două intrări, intrăm în cealaltă, pentru că sunt aproape identice. Că vreau să vă arăt, pe de o parte, ușa care s-a păstrat, poarta care s-a păstrat, cea originală, și a fost restaurată foarte frumos. Și vreau să vă arăt această intrare în curte, care este atât de frumos decorată. Pe urmă, curtea interioară în sine, care este reprezentativ pentru aceste clădiri din acea perioadă. Aici suntem. Acest stop nu ne poate opri pe noi. Deci, secesionul la el acasă, aceste elemente florare, florare deosebite. Aici era intrarea pentru la vremea respectivă, se intrea cu caleașcă și aceste elemente de protecție erau montate la intrare pentru ca să nu se distrugă clădirea, ci să eventual dacă se loveau, ele puteau fi locuite mai ușor. Clădirea se putea repara mai greu. No, și acum dacă intrăm, vedem flori peste tot. Și un lucru care este foarte caracteristic orașului și aceste perioade sunt aceste partea aceasta, cum să spun, casa scărilor, care s-au păstrat, toate casele practic s-au păstrat cele originale și care iară sunt ca niște opere de artă după părerea mea. Fiecare casa scărilor este concepută propriile elemente decorative. Și Oradea a avut mare noroc, aceste clădiri nu au fost distruse în timpul războiului. Oradea a fost bombardată de fapt de două ori de către americani în 1944, în iunie și în septembrie. Au fost câteva case au fost lovite, dar cele mai multe au scăpat. Au fost și victime, din păcate, dar nu a trebuit reconstruite masiv, așa cum s-a întâmplat în alte orașe din Europa, cum a fost în Polonia sau în Franța sau în Germania. Noi vedem acest interior care este atât de caracteristic, da? Și atunci când venea omul acasă de la lucru la sfârșitul unei zile lungi, aștepta acea ușă și acele geamuri cu inimioarele care te făcea să te simți mai bine atunci când deschideai ușa ca să intri în apartament. Cele mai multe locuințe sunt și acum locuite de proprietari,
dar suntem într-o zonă centrală și foarte aproape de judecătorie și de către instituțiile care aparțin justiției și din cauza aceasta sunt foarte multe birouri de avocați și multe birouri notariale în această zonă și în această clădire în care suntem acum. Deci Pratul Ștern, refăcut recent, secesionul romantic maghiar, acesta este acest stil cu bogate elemente florale, care a fost de fapt acest stil, s-a născut în Ungaria, Lechner Ödön a fost părintele acestui secesionului romantic maghiar, care a fost foarte controversat și foarte criticat de către contemporani, dar el nu a renunțat, el și-a construit clădiri în acest stil și noi în ziua de astăzi ne bucurăm că avem astfel de clădiri. Da. Mai avem aici încă două clădiri care sunt absolut deosebite și eu de regulă răspund turistilor că suntem într-un punct care este absolut caracterizat de către figura lui Rimonuții. Rimonuții a proiectat două din clădiri, a construit două dintre ele, a treia clădire, nu a putut-o construi el pentru că a decedat în 1912. Bun. Cădirea aceasta albastră, care acum este frumos luminată de către soare, pentru că știa soarele că vom veni acum aici, este palatul Moscovici Mikša. Moscovici Mikša a fost un proprietar de fabrică la data respectivă și este secesionul münchenez, așa numitul Lilienstil. Dacă ne uităm pe fațadă, vom vedea crinii care sunt prezenți în multe locuri, dar sunt și niște elemente de faună. Pe urmă, în această parte centrală, foarte frumoasă, avem arborele vieții, un cap de femeie care apare des, de fapt, pe clădirile secesiuni, dar avem și un compas, acel simbol al comerțului. Și ceea ce mai este interesant la această clădire e faptul că și interiorul este tot așa de bogat decorat, nu doar fațada. Iar balcoanele, după cum spuneam, și în acest caz, balcoane secesion cu elemente florale deosebit de frumoase. Deci palatul a fost proprietatea familiei Moscovici Mikša și ce mai este interesant la această clădire este faptul că a fost prima clădire din Oradea la care s-a folosit fier beton. În 1905 a fost construită. A fost proiectată aceste elemente structurale de fier beton de către un inginer din Budapesta. Și după această dată, celelalte clădiri deja au fost construite, bineînțeles, folosind această tehnologie. Deci am văzut aceste două palate, Palatul Ștern construit de Rimonuții, Palatul Moscovici proiectat și construit de Rimonuții Tânărul și al treilea palat despre care doresc să vă vorbesc este Palatul Apollo, care a fost ultimul proiect al lui Rimonuții Tânărul. A fost proiectul a terminat în 1912. Conform cărții este vorba despre secesionul berlinez Jugendstil, care este mai mult un stil eclectic. Dacă uităm pe fațadă, vedem elemente istoricizante. Și este printre puținele clădiri din oraș care a fost construit de către oraș. Deci n-a aparținut unei familii, ci a fost comandată clădirea de către oraș. Și tot așa, apartamentele erau închiriate, iar la parter funcționa o cafenea de lux. La vremea respectivă erau câteva cafenele care erau foarte, foarte luxoase pentru lumea bună a orașului. Și proiectul a fost terminat în 1912 de către Rimonuții. N-am mai putut participa la construire pentru că era decedat în anul respectiv. Clădirea a fost terminată în 1914. Aș dori să vă mai arăt o clădire care nu de mult a fost restaurată, fiind aici, este foarte aproape, chiar lângă acest palat Moscovici.
O clădire care impresionează prin eleganța sa și prin elementele decorative și prin tot acest joc volumetric care apare. Da, aici suntem. Vă rog frumos să vă uitați la elementele care apar pe fațadă. Avem elementele care ne duc cu mintea la vremea, la Grecia antică. Amfora cu acele femei care sunt îmbrăcate în haine tipice Greciei antice. Pentru tot așa aceste figuri care dansează aici în față, care creează atmosfera absolut așa, de eterică, practic de vis. Și acest joc volumetric care iarăși acordă o anumită dinamică clădirii a fost proiectat de către Spiegel Frigyes, care a proiectat mai multe clădiri în Oradea și toate sunt caracterizate prin aceste secesiuni mai târziu, anii 1910-11, printr-o eleganță care practic te impresionează prin frumusețea sa și eleganța sa. Nu de mult a fost restaurată și sunt foarte bucuros că putem să o admirăm și noi acum, așa cum arăta ea inițial când a fost construită. Da. Am ajuns în piața Traian și aici avem câteva clădiri iarăși deosebite. În primul rând aș dori să prezint Palatul Justiției, care eu cred că este unul dintre cele mai frumoase palate ale justiției din România. Construit la mijlocul anilor 1890, e o clădire absolut impresionantă, care tot așa a fost construită în mai puțin de 2 ani. Toate aceste palate au fost construite într-un timp record, ca să spunem. Înainte a fost un palat mult mai modest aici, Palatul Frimo, care a fost locuit cu acesta. Palatul de Justiție, care e un loc unde se găsesc toate instituțiile care aparțin de acest de justiție, ca să spun așa, judecătoria, tribunalul, curtea de apel, toate arhivele sunt într-un singur loc și trebuie să vă spun că este foarte frumos și în interior. Deci la data respectivă, nu numai fațadele erau așa de bogate, ornate, cum suntem în acest caz cu într-un stil eclectic, vedem că sunt mai multe tipuri de elemente decorative, cele patru figuri alegorice feminine care reprezintă diverse ramuri ale justiției, dar și interiorul palatului este absolut deosebit, foarte, foarte frumos decorat cu tot felul de elemente în aceste caracteristice epoce respective. Cunosc destul de bine palatul, fiind și interpret pe limba maghiară și limba engleză, unde mă cheamă, sunt chemat ca să ofer servicii de interpretare. Așa că îmi place atunci când pot să intru și să admiră frumusețele palatului și din interior. În afară de aceasta, în această piață mai avem o clădire care este una din cele mai vechi clădiri ale orașului. E vorba despre fosta clădire a comitatului, așa numită clădirea comitatului. La vremea respectivă era un fel de prefectură și momentan funcționează tot aceeași instituție, prefectura este această clădire. A fost construită în jur de 1760 clădirea. Între timp, fațada a mai fost refăcută de câteva ori, dar vechimea clădirii se poate vedea și de faptul că pereții sunt cam de 45-50 cm grosime. Da. Înainte de a merge mai departe în această piață, două cuvinte aș dori să vă spun despre muzeul Odi Endre, care există aici, în această piață. Pe vremuri, această clădire a fost una din cafenelele orașului. Proprietarul a fost Müller Ferenc și Odi Endre, care a fost un foarte bun jurnalist, nu doar un foarte bun poet. Îi plăcea să stea aici pe terasă, deoarece avea două instituții, aceste două instituții, judecătoria și clădirea comitatului, instituția comitatului lângă și știrile îi veneau una, două, le primea, își scria articole una, două și putea să le trimite mai departe la ziar sau să le ducă el fiind angajat a ziarului într-o perioadă. Deci muzeul a fost deschis în 1955 și
prezintă anumite momente din viața poetului. Nu de mult a fost refăcută colecția și este un chiar interesant și are multe, are și elemente interactive, deci mai vin de regulă de la școală copii și vizitează, dar și pentru turiști este un loc interesant. Am ajuns în Parcul Libertății. Chiar și așa, la sfârșit de noiembrie, putem să simțim un pic din atmosfera parcului. Avem aici acest culoar, această alee care în timpul verii, acești castani cu frunzele lor, coroanele lor, creează un coridor foarte plăcut. Oricât de cald ar fi, aici este o temperatură suportabilă. Suntem aproape, chiar aici este în partea stângă, Crișul Repede, râul orașului, și această zonă care e plină cu flori tot timpul anului. Chiar și acum, în sfârșit de noiembrie, început de decembrie, vedem că sunt flori care parcă ar dori să anunțe primăvara, cu toate că ne apropiem de iarnă. Da, această zonă este foarte populară printre orădeni. Se pot face plimbări pe malul Crișului, se poate merge până la apă. Sunt aici băncuțe, tineretul vine și cu chitară seara se simt foarte bine. Este chiar o atmosferă rustică, aș spune eu. E chiar în centrul orașului. Suntem foarte aproape de cele două piețe centrale, Piața Unirii și Piața Ferdinand. Această alee care este îngrijită practic de floreria care o vedem aici în partea stângă. De fapt, sunt mai multe asociații, ca să spun așa, și instituții care se ocupă de acest parc, printre altele și Fundația Comunitară Oradea face acțiuni de voluntariat în care vin voluntari din oraș care se îngrijesc de flori și de faptul că parcul se arate așa de frumos cum arată și acum. Eu vă spuneam că este foarte populară zona, chiar și acum vedem niște grupuri de tineri care au fost aduși de către profesori ca să le explice anumite lucruri despre natură în mijlocul naturii. Ceea ce este un lucru cât se poate de util. Aceste ore sunt mult mai atractive pentru copii decât să stea în fața calculatorului, mai bine iese în natură și savurează frumusețile ei. Și acum, un moment deosebit, în partea dreaptă, vedem pe domnul Ienei, celebrul antrenor de fotbal, care este orădean și care acum a ieșit un pic în parc ca să stea la soare. Bun, suntem la câțiva pași de una din cele mai importante și cele mai deosebite clădiri ale orașului, Casa Dorvaș la Ruș, Muzeul Secesiunului, singurul muzeu al secesiunului din România, o casă absolut unică. Dar înainte de a ajunge acolo, putem vedea această alee aici pe malul Crișului, care a fost recent amenajată, refăcută de către oraș în cadrul unui proiect european. Și pe vremuri, la începutul secolului 20, în perioada de glorie a orașului, era zona de promenadă. Aici veneau doamnele duminică după masă ca să-și prezinte toaletele aduse de la Budapesta sau de la Paris. Dar acum, atmosfera care a fost creată este foarte potrivită pentru ca și doamnele din ziua de astăzi să prezinte toaletele care le-a cumpărat, nu neapărat în Paris, ci la magazinele din oraș. Bun. La molurile din oraș. Da. Aici vedem statula lui Iosif Vulcan. Iosif Vulcan, redactorul revistei Familia. Această revistă a fost publicată la început în Budapesta, pe urmă s-a mutat Iosif Vulcan la Oradea și a publicat revista Familia în Oradea, care există și în ziua de astăzi. Este revista culturală a județului. Iar chiar în fața mea este Casa Memorială Iosif Vulcan, dedicată scriitorului și editorului Iosif Vulcan. Așa. Suntem la câțiva metri de
O să trecem strada ca să putem vedea casa din afară. Pe urmă vom reveni pe partea aceasta ca să putem să intrăm. Suntem pe strada Iosif Vulcan, care poartă deci numele scriitorului. Și această zonă a orașului, și această stradă a fost recent refăcută. Mă refer chiar la stradă. Clădirile, într-o bună parte, sunt deja renovate, dar sunt câteva care mai urmează să fie renovate. Și dintre toate acestea se evidențiază Casa Daroș, care ce putem vedea deja. Un exemplar absolut fascinant a secesiunului vienez, prezent la Oradea, clădire proiectată de către frații Vagu, doi arhitecți care s-au născut în Oradea. Și, după cum vă spuneam, este o casă foarte interesantă, cu elemente decorative în stilul secesiunului vienez. Vedem aceste, practic, aceste buline, care sunt niște nituri, nu au deloc rol funcțional, sunt doar un fel de amintire sau un fel de cinstire a acelor vremuri, când niturile aveau rolul de a uni elemente și toate sunt deosebite, nu sunt două care să fie la fel, iar ceramica de care au fost făcute este celebra ceramică de Jolnai, această fabrică din Peci, din Ungaria. Foarte interesant este și acest joc volumetric al fațadei. Vedem această figură care ține acea amforă, care personajul sugerează un pic acea atmosferă de splin de început de secol 20, iar elementele care se decorează balconul apar peste tot și în curtea clădirii. Sunt aceste elemente stilistice de copaci, care caracterizează de fapt și interiorul clădirii, elementele florale și decorația foarte bogată în flori și copaci care sunt stilizați. Bun, haideți să încercăm să intrăm în clădire și să vedem ce vom putea vedea în interior. Suntem în fața casei Füchsel sau Palatului Füchsel, care acum putem să admirăm în toată frumusețea sa, pentru că acum s-au dat jos scările. Încă vedem aici în față elementele acestea care erau în jurul casei în urmă cu câteva zile. Se poate vedea foarte bine din decorațiunea fațadei cu ce se ocupau proprietarii. La vremea respectivă era mult mai greu să-ți faci reclamă ca în ziua de astăzi. Nu existau atâtea posibilități și atunci oamenii încercau și prin modul în care își decorau casele să arate cu ce se ocupau. Frații Füchsel erau comercianți de vinuri, ceea ce se vede din aceste elemente de viță de vie care apar peste tot pe fațadă. Afacerea lor a fost foarte de succes în a doua parte a secolului al XIX-lea, când au exportat în mai multe țări din Europa. Pe urmă s-a mai restrâns afacerea la afacerea mai mult pe plan local și interiorul țării. Și clădirea aceasta putem să o admirăm astăzi în toată frumusețea sa. Una din casele reprezentative ale stilului secesion și ale orașului. Bun, mergem mai departe spre sinagogă. Mă bucur foarte mult că putem să admirăm clădirea astăzi în toată frumusețea sa. Și acum suntem în fața porții, care a fost și ea restaurată și se poartă atât de reprezentativă pentru orașul nostru. Avem încă astfel de porți care s-au păstrat și sunt de o frumusețe deosebită. Am ajuns la sinagoga neologă, sinagoga Zion, construită în 1878. Una din cele mai mari sinagogi din Europa. A fost construită de comunitatea neologă din Oradea
și vom intra înăuntru și vom face o mică plimbare în interiorul sinagogii. Clădirea o vedem acum restaurată și este deosebit de frumoasă și de această restaurare. Trebuie să vă spun că în urmă cu câțiva ani era într-o stare foarte avansată de degradare. Ultima slujbă în această clădire a avut loc în anii 90, după care n-a mai fost folosită și orașul a încercat cumva să se implice în acest proiect de restaurare și de refacere practică a clădirii. Și ce s-a întâmplat? Domnul primar Bolojan a invitat președintele Comității Evreiești pe domnul Copeman la o discuție, prin care domnul primar i-a propus domnului Copeman ca să ia orașul în administrare clădirea, pentru că în acest fel a putut să aplice pentru fonduri europene. Și în cadrul unui proiect transfrontalier de succes s-a restaurat această sinagogă în Oradea, împreună cu o sinagogă din Debrețin, dar cei mai mulți bani au fost folosiți aici, în Oradea. A fost un proiect foarte reușit. După restaurare, în sinagogă s-a deschis un muzeu, deci funcționează ca și muzeu, se poate vizita, are program de vizitare, se organizează evenimente culturale de mai multe ori pe an, chiar cu oarecare ritmicitate, putem să spunem acest lucru. Sunt expoziții care se organizează în cadrul muzeului, ceea ce înseamnă că este un loc cu o viață culturală bogată și fiind administrat de către oraș, cei care practic administrează această clădire sunt cei de la Fundația pentru Protejarea Monumentelor din Oradea și din județul Bihor, o instituție care este răspunzătoare pentru 5 obiective turistice din oraș. Clădirea este decorată în stil maur, a fost pictată de către un maestru Horovitz din Coșițe și putem să admirăm cupola care momentan este foarte frumos luminată cu acest albastru absolut deosebit și are câteva elemente, am spus că e vorba despre o sinagogă neologă care o fac deosebită față de o sinagogă ortodoxă. O să vedem că are această zonă din față care seamănă cu zona altarului dintr-o biserică, ceea ce o face puțin asemănătoare de fapt sinagoga cu o biserică creștină. Avem și orgă în cadrul sinagogic, care într-o sinagogă ortodoxă nu vom vedea acest lucru. Și un element care lipsește față de o sinagogă ortodoxă este acea zonă din mijlocul sinagogii unde rabinul citește Tora. În cadrul sinagogii neologice nu avem această zonă pentru citirea Torei, ci acest lucru se produce în zona aceasta care corespunde practic un fel de altar dintr-o biserică creștină. Sinagoga, vedem acest interior foarte frumos decorat și este și această zonă a casei scărilor care neapărat merită să o vedem. Vedem acest fier turnat care s-a păstrat original și care este o lucrare iarăși deosebită, putem să spunem o operă de artă. Am ajuns la Palatul Vulturul Negru, acum o să intrăm în partea aceasta, în coridorul acesta interior al palatului și deja vedem primul vitraliu cu vulturul care dă numele palatului. Această construcție impresionantă, ridicată în 1908-1909, care a avut la bază de fapt clădirea Galeriei Vittorio Emanuele din Milano. Unul din proprietarii palatului, Dorian Emil, a vizitat Milano și i-a plăcut foarte mult acel palat și a avut să-și construiască ceva asemănător aici în Oradea. Nu chiar de amploare aceluia de Milano, dar un palat care pentru oraș este o clădire emblematică. De fapt, este una din cele mai cunoscute clădiri în stil secesiun din toată Transilvania. Și aici suntem în partea interioară, care a fost refăcută în urmă cu câțiva ani. Și cu această ocazie s-au pictat pereții cu acele elemente decorative care existau inițial, deoarece în anii comunisme totul a fost acoperit, totul a fost gri. Și acum palatul, putem să spunem că se lucește în aceeași frumusețe pe care a avut-o
atunci când a fost terminată construcția în 1909. Aceste vitralii, aceste două vitralii pe care le avem în interior, ca să spun așa, sunt deosebit de reprezentative acelei perioade, perioada aceasta de anii 1900-1910 și pentru secesiuni, de fapt. Și în cadrul clădirii, în interior, sunt numeroase astfel de vitralii. O caracteristică importantă a palatului este faptul că nu doar fațada este foarte bogat decorată, dar și spațiile interioare sunt tot așa frumos și bogat decorate cu elemente, mai ales cu elemente florale. Bun, o să mergem acum în Piața Unirii, ajungem în piața centrală din ieșim din palat. Și acolo vă putea admira clădirea în toată frumusețea și în toată amploarea sa, ca să spun așa. Este o clădire care atunci când a fost dată în folosință, pe lângă partea principală care era hotelul Vultur Negru, un hotel de 4 stele, deosebit de luxos, mai funcționau 60 de instituții în afară de hotel în clădire. Era bancă, era casino, cafenele, restaurante și așa mai departe, sală de spectacole. Din acestea, o parte dintre spații sunt și acum folosite pentru restaurante și pentru cafenele, așa cum a fost atunci. Avem și în ziua de astăzi, este bancă în clădire, dar hotelul nu mai funcționează de câțiva ani. Partea care a fost cândva hotel a fost cumpărată de către firma RDS-RCS, care are aici biroul din Oradea. Această firmă care a pornit din Oradea, dar acum are birourile centrale în București. Avem această, vedem din nou acest vitraliu cu vulturul. Din păcate a fost trebuit făcut în 2007, deoarece în 1997 a fost distrus de către o grindină și la câțiva ani după ce s-a întâmplat acest eveniment nefast, s-a refăcut vitraliul. Da. Acum ieșim încet, încet în piața, în Piața Unirii, piața centrală a orașului, unde vom petrece un pic de timp, unde vom plimba un puțin prin piață și vom admira clădirile care sunt aici și care practic conturează, înconjoară această piață. Deci vedem acum fațada Vulturului Negru, bogat, decorată cu elemente de flori și de faună. Și această ceramică care o vedem este iarăși ceramică de Zsolnay, de această fabrică din Pécs, din Ungaria, care avem 4 clădiri în Oradea care sunt decorate cu ceramică de Zsolnay. Da. De multe ori turiștii când văd Vulturul Negru, imediat asociază clădirea cu clădirea Gaudi din Barcelona. Există într-adevăr multe asemănări și Gaudi a fost un reprezentant al secesiunilor, a creat în aceeași perioadă, începutul secolului 20. Dar această clădire care este stilul secesiunii romantic maghiar, acest stil creat de către Lechner Rudön, proiectanții clădirii au fost doi dintre cei mai renumiți discipli ai lui Lechner, cum Olmoțe și Jacob Dejeu. Ei au mai multe clădiri în Oradea proiectate de ei și toate sunt așa bogat decorate, această tendință spre fast și spre decorațiuni bogate este o caracteristică a celor doi arhitecți. Da. Bun, ne îndreptăm spre centrul pieței, Piața Unirii, această piață care deja vedem în partea stângă, acel brad care vestește sosirea Crăciunului. Peste câteva zile se va deschide târgul de Crăciun și aici, în piață, am văzut și în piața, cealaltă piața Ferdinand, câteva căsuțe și acolo, da. Și acolo se va desfășura târgul. Da. Această piață centrală, care avem foarte mare noroc să avem asemenea piață centrală, sunt capitale în Europa care n-au asemenea astfel de piețe atât de largi cum avem noi aici. Și
Pe lângă Vulturul Negru, mai avem câteva clădiri care sunt, practic, sunt mai multe stiluri arhitecturale, nu numai secesiunea este prezentă aici în piață. Chiar aici, în fața mea, avem o clădire stil eclectic care seamănă foarte mult cu un palat dintr-o poveste. Este vorba despre Palatul Episcopal Greco-Catolic, foarte colorat, colorată clădirea, diverse stiluri arhitecturale și, într-adevăr, ca și cum ar fi căzut aici dintr-o poveste, așa arată clădirea. A fost construit în anul 1905, arhitectul a fost Rimono Țicalman Tânărul, acest arhitect care a lucrat foarte mult în Oradea. Și a fost, înainte de construcția acestui palat, în acest loc a existat o clădire mult mai modestă, tot așa era casa episcopului greco-catolic. A fost construită în 1905 de către episcopul Demetre Radu, care a avut un sfârșit tragic. În 1920 acest episcop a murit într-un atentat în Parlamentul României. Aici, în piață, vedem și statuia lui Ferdinand, care dă, practic, numele celelalte piețe. Aceasta se numește Piața Unirii. Această statuie este o statuie recentă, a fost dezvelită în 2019, în aprilie, pentru a marca acel eveniment important, când, practic, vizita regală a avut loc în mai 1919, prima vizită regală la Oradea, dar în aprilie 1919 trupele românești au fost invitate de către primarul la acea dată să intre în oraș, pentru era acel pericol al bolșevicilor maghiari care au luat puterea în Ungaria în acea perioadă și a vrut să scape orașul de aceste de trupe ale bolșevicilor maghiari. Și a vrut domnul primar Brojan să marcheze acel eveniment și cu acea ocazie, aniversar de 100 de ani, s-a dezvăluit această statuie. În acest loc a mai existat o statuie a lui Ferdinand între cele două războaie mondiale. A fost o altă statuie, aceasta este o statuie nouă. Da. În piață, piața de fapt este dominată de trei biserici. Vedem care de fapt sunt trei dintre cele mari confecțiuni importante ale orașului. Pe de o parte avem biserica cu lună, în partea sud-estică a pieței, care este una din cele mai cunoscute clădiri monument istoric, care a fost și catedrala ortodoxă a orașului mult timp. Pe urmă, vis-a-vis de biserica cu lună, avem catedrala greco-catolică, confesiunea greco-catolică care este prezentă, bineînțeles, în oraș. Iar a treia biserică este biserica romano-catolică, una din cele mai vechi biserici ale orașului, construită în primele decenii ale secolului XVIII-lea. Este o clădire mai modestă, pentru că atunci orașul încă era sărac, dar este, practic, a fost a treia catedrală romano-catolică a orașului. Da. Ceea ce aș dori să facem acum, să facem o scurtă plimbare prin piață și o să mergem până la Biserica cu lună și o să și intrăm în biserică, pentru că este deosebit de valoroasă partea de iconostas, mai ales din biserică, și o să vă spun și câteva cuvinte despre faptul de ce se numește această biserică, are acest nume, Biserica cu lună. Dar înainte de a ajunge acolo, o să facem un mic popas la Palatul Moscovici Adolf și Fii, care este un alt palat în stil secesion. Da, acest palat care, de data aceasta, stilul secesiunului vienez, după cum v-am mai spus, în Oradea sunt prezente toate curentele importante ale secesiunului european. Am văzut la Vulturul Negru acele decorațiuni florale și animalice foarte bogate. Aici, în schimb, avem o decorațiuni mult mai modeste, aceste decorațiuni geometrice. O construcție proiectată de către Fații Vago, acest arhitect care s-a născut în Oradea. Și iarăși, așa cum am văzut și la Palatul Fuchs, acele elemente de viță de vie care arată cu ce se ocupau proprietarii palatului, aici avem aceste elemente, acolo pe fațadă se vede acei muncitori agricoli, practic,
care tot așa arată sursele de venituri ale familiei care erau proprietari palatului. Familia Moscovița Doșefie erau implicați în prelucrarea unor produse agricole care proveneau de la era rodul muncii acelor oameni care sunt reprezentați pe fațadă. Un lucru iarăși interesant. Da. Bun, ne deplasăm printre aceste căsuțe spre vultul, spre Biserica cu Lună, această clădire care merită să îi acordăm câteva minute. Este o clădire absolut deosebită și o să vă spun câteva cuvinte când ajungem lângă ea. Și această piață a fost recent renovată de către oraș în cadrul unui proiect european și s-a schimbat un pic circulația. Iar momentan chiar că se va schimba, pentru că vor fi câteva zile când probabil că va fi și închisă circulația din cauza acestui târg de Crăciun. Vor fi și, bănuiesc că s-ar putea să fie și câteva concerte, încă n-am văzut scena, dar de regulă se organizează și concerte cu asemenea evenimente. Da. Am ajuns în fața bisericii, care este interesantă din multe puncte de vedere. În primul și în primul rând, avem o biserică ortodoxă care este în stil baroc. Deci nu are elemente de artă bizantină, care o face deja de la început interesantă. De multe ori, turiștii care vin se minunează și nu prea le vine să creadă că a fost o biserică ortodoxă de la început. Și atunci trebuie să le spun că așa a fost și le explic acest lucru. Acesta era stilul locului la data respectivă și din cauza aceasta avem acest stil în cazul acestei biserici. 1784-1790 a fost anul construcției. Și de ce este printre altele atât de cunoscută biserica? Dacă ne uităm pe fațadă, vedem acolo la mijloc că este o sferă. Este o sferă care indică fazele lunii. Exact așa cum se mișcă luna pe cer, așa se mișcă și această sferă atunci când este lună plină, e complet galbenă, când nu este lună, este complet neagră. Acum vedem că apare galbenul, ceea ce înseamnă că este în creștere, o să fie lună plină peste câteva zile. Acest mecanism foarte interesant a fost proiectat de către un meșter neamț din Oradea în 1793 și de atunci funcționează. Este un mecanism foarte interesant, sunt foarte multe roți dințate care se angrenează una pe cealaltă și la un moment dat este o tijă, de la cea tijă merge o tijă mai mică care duce la ceas și o altă duce la această sferă și ceasul indică ora, iar sfera indică mișcarea lunii. Da. Și foarte multă lume vine să vadă această biserică pentru că este într-adevăr ceva deosebit. O să intrăm înăuntru și o să ne uităm la partea cea mai valoroasă din punct de vedere artistic în interior, este iconostasul, care a fost pictat de către doi frați între 1815 și 1823 și este și cea mai veche parte pictată din biserică, deoarece pereții bisericii au fost pictați mai târziu, în a doua parte a secolului 20. Haideți să vedem. Pe lângă elementele interesante care le-am văzut până acum, este și faptul că avem aceste bănci și acest lucru este un pic neobișnuit într-o biserică ortodoxă. Dar iconostasul care acest decorat foarte bogat cu elemente în stil baroc este una din cele mai frumoase din oraș. De departe pot să spun acest lucru.
Aici, în fața bisericii, avem statuia episcopului Roman Ciorogariu. El a fost primul episcop ortodox al Oradei. El este înmormântat în biserică. Și mai există încă două statui pe această linie. Statuia episcopului Demetrie Radu, episcopul greco-catolic care a construit palatul episcopal greco-catolic, care momentan este acoperită de către aceste construcții. Și mai există statuia lui Iuliu Maniu pe această linie. Iuliu Maniu, cel care a fost foarte implicat în realizarea Marii Uniri, și aceste statui au fost dezvăluite tot cu această ocazie, cu aniversarea 100 de ani de la evenimentele din 1918, când s-a realizat Unirea Transilvaniei cu România. Bun. Ne aflăm în Parcul Bălcescu, în fața statuii Evei Heyman, care este un simbol al tragediei suflete de comunitatea evrească din Oradea. În 1944, în mai, s-a înființat ghetoul în oraș. De fapt, au fost două ghetouri, un ghetou aici, aproape de zona centrală, care a fost pentru evrei din Oradea, și un alt ghetou la marginea orașului pentru cei din județ. Și în decurs de câteva săptămâni, în jur de 30.000 de oameni au fost deportați, mai ales la Auschwitz din Oradea. Printre acești oameni s-a aflat și Eva. Avea 13 ani la data respectivă și soarta ei seamănă foarte mult cu cea a Anne Frank, și a scris un jurnal care s-a păstrat și a fost publicat după război de către mama ei, și în care povestește despre viața ei în perioada aceasta când a fost în ghetou. Și e foarte impresionant, spre sfârșitul jurnalului sau chiar ultimele cuvinte din acest jurnal sunt: nu vreau să mor, deoarece abia am trăit. Deci suntem în continuare în Parcul Bălcescu, am venit de la statuia Evei, puțin am plimbat, și aici au fost niște linii de cale ferată industriale, și practic ghetoul era foarte aproape în această zonă a orașului, și atunci, după câteva săptămâni în care oamenii au fost ținuți în acest ghetou în condiții absolut inumane, au fost aduși aici după ce au fost urcați în aceste vagoane, au fost duși la lagăre de concentrare, mai ales la Auschwitz. Cel mai mulți din Oradea au fost duși la Auschwitz, în jur de 30.000 de persoane, după cum am spus, și foarte puține din aceste persoane au supraviețuit, foarte puține. La sfârșitul războiului s-au întors în Oradea în jur de 2600 de persoane, nu toate erau din Oradea, Oradea a fost un fel de centru unde au fost aduși din alte zone, după care au încercat să-și reconstruiască viața, cei care erau orădeni, unii au reușit să-și mai primească înapoi din bunuri, dar pe urmă, după 1947, a fost naționalizat și au pierdut tot ce au avut. Suntem în parcul, curtea și parcul Palatului Episcopal Romano-Catolic, care este o zonă foarte importantă, nu numai pentru oraș, ci pentru întreaga regiune, aș putea să spun acest lucru. Sunt trei clădiri aici, monumente istorice deosebit de importante. Chiar în spatele nostru este Palatul Episcopal, care a fost construit între 1752 și 1777. O clădire superbă în stil baroc, care a fost recent renovată în interior și în exterior. Și una din dorințele domnului episcop a fost ca să spun acest spațiu, vă dați seama, sunt 127 de săli, nu are nevoie de asemenea spațiu ca pentru birouri și pentru locuința sa. Și una din dorințele sale a fost ca să pună acest spațiu la dispoziție pentru comunitate. De fapt, aceasta a fost și ideea episcopului care a ridicat această clădire în secolul al XVIII, în acea perioadă, Potocici. Adam a fost un om, mare om de cultură, a avut o bibliotecă cu mai multe mii de exemplare de cărți și și-a dorit un spațiu aici să fie un fel de academie de artă. A avut și o orchestră de cameră care avea ca și dirijor pe Michael Haydn, fratele Joseph Haydn. Și dorea, practic, să organizeze în această clădire diverse cursuri, spectacole de operă. Asta a fost visul lui. Din păcate, nu s-a realizat, pentru că atunci când a terminat construcția și
putea să înceapă această activitate, Maria Tereza a făcut o vizită la Oradea și l-a mutat în alt loc din Oradea. Dar acest vis al episcopului se realizează ziua de astăzi și prin faptul că există o foarte valoroasă expoziție de artă ecleziastică în cadrul palatului și mai sunt și expoziții temporare foarte, foarte frumoase. Și tocmai ieri a fost o vernisaj la care am putut să participăm. Da. Bun. Cealaltă clădire despre care vreau să vă spun câteva cuvinte este Bazilica Romano-Catolică. Romano-Catolică, care este cea mai mare biserică în stil baroc din țară. A fost construcția clădirii a început ceva mai repede decât cea a palatului, în 1752, și s-a terminat în 1780. Este o biserică care are hramul Fecioarei Maria, Adormirea Maicii Domnului, și de fapt Înălțarea Maicii Domnului, cam aceasta este denumirea mai exactă. Și când o să intrăm înăuntru, o să vedem amploarea și frumusețea acestei biserici. Mă gândesc, afară nu putem să sezizăm așa de bine, dar din interior spațiul acela impresionant și frumos să putem admira. Fiind aici, în acest loc, aș dori să vă spun și două cuvinte și despre această statuie, care este statuia Sfântului Ladislau. El a fost rege al Ungariei și el este considerat, pe bună dreptate, fondatorul orașului Oradea. El a fost cel care inițial a înființat o mănăstire în oraș, iar undeva în jur de anul 1090 a mutat episcopia din Biharia la Oradea. Și practic atunci a început istoria orașului, prin acest a devenit locul centru episcopal și în jurul episcopiei a început să se dezvolte orașul. Această statuie a fost dezvelită în 1892, atunci când s-au sărbătorit 700 de ani de la canonizarea regelui, care a avut loc aici în Oradea. Și acest eveniment a fost foarte important, pentru că după aceea Oradea a devenit un foarte important centru de pelerinaj. De-a lungul Evului Mediu a fost unul dintre cele mai importante centre de pelerinaj din Europa Centrală. Propun să facem o mică plimbare în parcul palatului. O să vă arăt câteva lucruri foarte interesante și deosebite, a spun eu. Este o zonă, iarăși, tot așa dorința domnului episcop este ca și acest spațiu să fie un spațiu public, ceea ce înseamnă că parcul poate fi vizitat, este deschis zilnic între orele 6 și 22 și este într-adevăr un loc foarte agreat de către orădeni. Multă lume vine aici să-și petreacă timpul liber și dacă doriți să vedeți ceva într-adevăr frumos și deosebit, vă recomand să faceți o vizită la Oradea în aprilie, în primele zile din 1 aprilie, pentru atunci acest copac și avem un șir de magnolii aici, în fața palatului, magnolii albe și violet, care oferă o imagine absolut spectaculoasă. Și cu această ocazie, la începutul primăverii, se și plantează mai multe mii de fire de lalele aici, în această zonă, deci este foarte, foarte spectaculos și foarte frumos parcul. Dar și în rest, mai ales în perioada când este mai multă vegetație, în perioada primăverii și verii, este, de fapt, putem să spunem, un fel de parc dendrologic, deoarece sunt peste 600 de specii de copaci. Chiar asta a fost și ideea atunci când s-a creat acest parc, la vremea respectivă, cu sute de ani în urmă. Și acum sunt câteva persoane care se ocupă de întreținerea parcului, printre care sunt și destul de mulți voluntari. Acum văd că acest măslin care stă aici a fost acoperit, pentru că iarna nu prea îi prește. Da. Aceasta este o zonă interesantă a parcului, unde am ajuns acum. Este se numește zona plantelor biblice. E vorba despre plante care apar în Biblie și în fiecare sezon se pot vedea cele plante care sunt pentru sezonul respectiv. Pentru că știm că aceste plante, unele sunt mai în primăvară, mai în vară, în toamnă, și atunci se schimbă aceste flori și plante în funcție de care este sezonul, pentru a putea face această conexiune cu ceea ce apare în Biblie.
Deci, după cum vedem, mai avem un pic de vegetație. Aici, aceste bănci au fost montate nu de mult, acum cu ocazia restaurării parcului. Ceea ce s-a realizat prin fonduri europene, s-a reușit să se câștige un proiect pentru acest parc. Chiar domnul episcop a invitat un peisagist din Franța, cu mai mulți ani de studii și cu pregătire și vechime în astfel de proiecte, care a lucrat aici vreo 2 ani de zile, cot la cot cu muncitorii, pentru ca să vedem ceea ce vedem acum. Un parc frumos, aerisit, era mult mai multă vegetație, nu prea era ordine, acum aleile au fost puse frumos la punct și, după cum v-am spus, este o zonă care oferă un spațiu foarte plăcut pentru relaxare și pentru deconectare. Vine aici de multe ori părinții cu copiii, se pot juca în parc și, într-adevăr, vedem acolo este o zonă cu locuri de joacă făcute din lemn, pentru ca să fie în concordanță cu atmosfera, să fie acest nature friendly, ca să spun așa. Da. Bun, am ajuns în zona din spate a palatului, ca să putem vedea și această parte. Parcul se continuă și este o zonă aici unde și mie place să vin, pentru că sunt trandafiri și trandafiri de aici mai au și aroma și miros, care, după cum știm de foarte multe, trandafiri care cumpărăm la florării nu mai au miros. De aici există câțiva care, deci îmi place să vin și să savurez aceste mirosuri care sunt atât de plăcute. Aici este unul dintre cei mai tineri copaci ai parcului, un sequoia gigantica, care a fost plantat cu câțiva ani în urmă. Încă nu este prea gigantica, dar este sequoia. Mai sunt câteva astfel de exemplare într-o zonă care nu mai aparține parcului, cândva a fost a parcului, acum este o curte a școlii care se pot vedea acolo în fundal. Dar a fost plantat pentru generații următoare. Să fim optimiști și să sperăm că va fi admirat de către mulți turiști de-a lungul secolelor, pentru că acești copaci trăiesc secole de-a binelea. Bun, după cum v-am spus, suntem în această zonă care este iarăși foarte frumos amenajată. Deși e sfârșit de noiembrie, încă sunt copaci care mai au vegetație, mai au frunze, așa că putem să simțim un pic acest feeling de natură frumoasă și care merită admirată. Vom intra acum în Basilica Romano-Catolică, această biserică foarte grandioasă, ca să vedem un pic cum arată interior, decorațiunile interioare și o să vă povestesc puțin și despre orga care acum este în ultima fază de restaurare. Intrăm pe intrarea aceasta laterală, deoarece în timpul zilei doar aceasta este folosită. Cea principală este deschisă atunci când sunt slujbele. Și astăzi slujba va fi mai încolo, spre seară. Da, nu este prea multă lumină, dar o să ne obișnim. Trebuie câteva minute. Așa cum vă spuneam, are hramul Fecioarei Maria, biserica, ceea ce pictura principală a altarului prezintă această înălțare a Fecioarei Maria, Fecioarei Maria la cer. Și cea mai importantă parte a bisericii în ceea ce privește aspectul decorativ și aspectul artistic este fresca din cupolă, care este dedicată
lui Iisus Hristos și aceasta este o frescă din 1780, atunci când biserica a fost sfințită. Celelalte picturi ale bisericii sunt mult mai târzii, au fost executate în jurul de 1890 și există și o diferență de stil între cele de cupolul și celelalte picturi. O parte foarte importantă și foarte valoroasă a bisericii este orga. Este o foarte frumoasă orgă în stil baroc. Aceasta a fost o donație a Mariei Tereza pentru biserică și pentru episcopie atunci când a avut loc sfințirea bisericii în 1780. Și o veste foarte bună este faptul că în urmă cu câteva luni a avut loc un proces îndelungat de restaurare a orgii și acum există ultima fază de montare, remontare a pieselor la locul lor. Este o veste foarte bună deoarece a avut mare nevoie orga de această lucrare de restaurare și s-a reușit prin cadrul unui proiect european, un proiect depus de către Consiliul Județean, s-a reușit să se pună la o parte 200.000 de euro pentru acest proiect. Suntem chiar zilele acestea s-a terminat restaurarea și așteptăm cu mare nerăbdare concertul care va inaugura acest instrument, care va suna iarăși așa cum a sunat atunci când a fost prima dată montată aici. În cadrul acestei biserici monumentale avem cu trei nave, suntem aici în nava principală, celelalte două nave laterale sunt, bineînțeles, aceste, ca în oricare biserică de proporție, de asemenea proporție, există, sunt aceste altare lateralice, care cele mai multe picturi din care aparțin acestor altare au fost executate în acea perioadă când s-a terminat și biserica, în jur de 1780-84, când acea perioadă au fost executate aceste picturi. Iar în ceea ce privește pictura tavanului, sunt scene din viața Fecioarei Maria, deoarece, cum am spus, este o biserică care are hramul Fecioarei Maria. De fapt, atunci când a fost s-a născut ideea și dorința acestei biserici, episcopul de la data respectivă a fost un admirator, ca să spun așa, al bisericii Ilgezu din Roma și acea biserică a stat ca și model pentru această biserică. Aceea este mai mare, dar pentru noi este într-adevăr o construcție și o nu doar o construcție ecleziastică, este o moștenire a acestui loc și merită să o cunoaștem și să o vizităm. Acesta este un altar din 1892, este o marmură din Italia, de Carrara parcă, dacă bine țin minte. Inițial a fost un altar în stil baroc, care nu știu exact de ce a fost înlocuit în 1892. Da.
Da, acum avem în față un șir de case care dă de fapt și denumirea acestei străzi unde suntem. E vorba despre șirul canonicilor. Acestea au fost case care au fost construite pentru preoții canonici. Preoții canonici erau cei care făceau parte din capitlu. Capitlul era un fel de, cu o comparație așa mai curajoasă, era un fel de guvern al episcopiei. Erau preoții de rang înalt care aveau anumite atribuții în cadrul episcopiei. Deci erau, ei aveau un capitul avea un preot principal și aveau anumite activități erau repartizate pentru acești părinți canonici și aceste case au fost construite pentru ei. Prima casă a fost construită în anul 1753 și pe urmă, cu pauze destul de mari, s-au construit celelalte. Ultima a fost construită, terminată în jur de 1870 și ceva, cam așa ceva. Este o construcție simbolică pentru oraș. Mulți pictori au realizat desene și picturi reprezentând acest șir de case. Și ce oferă acest aspect interesant sunt aceste coloane și acest șir, practic, care este creat de aceste coloane. Lungimea este în jur de 250 de metri. Și eu de câte ori mă plimb cadrul de-a lungul acestor coridor, am impresia că mă duc înapoi în timp. Așa că vă invit să facem și noi această plimbare și ne vom deplasa înspre mașină urmând acest culoar. Aceasta este o aceste clădiri, acest șir al canonicilor este și acum în proprietatea bisericii și funcționează diverse instituții ale episcopiei, ale bisericii în cadrul acestor case. Sunt de fapt case. După cum vedem, timpurile s-au schimbat și această trotinetă electrică a apărut aici, ceea ce... Modernismul, da, sub această formă, care nu știu dacă este cea mai potrivită, dar nu putem să facem nimic, că vremurile se schimbă și... da. Da, deci aceasta a fost una din cele mai valoroase zone ale orașului din punct de vedere arhitectural, punct de vedere istoric, punct de vedere ecleziastic, ca să spun așa. Și de câte ori se poate și turiștii au timp, încerc să-i aduc aici. Și până acum toată lumea a fost foarte mulțumită și încântată de ceea ce a văzut. Am ajuns la cetatea Oradea. Aceasta este, de fapt, a treia cetate a orașului. Prima a fost construită atunci când s-a mutat episcopia aici, în jur de 1090, de către regele Ladislau al Ungariei. Dar a fost o fortificație care nu prea putea să... Nu putem spune că avea un rol serios de apărare. Mai mult era format din șanțuri, din vegetație. Și această, așa zisă, cetate a fost foarte ușor distrusă de tătari în 1240-41, când au devastat nu numai Oradea, ci întreaga Europa. După aceasta s-a construit a doua cetate, orașul, care a fost o construcție mult mai solidă decât prima. Avea pereții și zidurile din piatră. Avea o structură destul de neregulată, avea cam 7 laturi și câteva turnuri. Și aceasta a fost cetatea orașului în perioada Evului Mediu. Pe urmă, în anii 1500, când expansiunea Imperiului Otoman a devenit din ce în ce mai periculoasă pentru această parte a Europei, după ce au cucerit deja Buda, au cucerit Timișoara, localnicii și-au dat seama că cetatea care exista la data respectivă nu va putea rezista unui asediu serios otoman. Și din acest motiv, în 1570, a început construcția acestei cetăți care o vedem în ziua de astăzi.
Este o cetate în stil Vauban, stil renașentist târziu, are 5 bastioane și un lucru interesant care se leagă de istoria cetății este era acel șanț exterior care de regulă cetățile aveau astfel de șanțuri exterioare. Se mai pot vedea acum unele rămășițe din acel zid exterior care încurja toată cetatea. Și acest șanț, de regulă, era umplut cu apă. Acest lucru s-a întâmplat și aici, în Oradea, dar, spre deosebire de alte locuri, această apă, în acest loc, a fost apă termală. Fiind o zonă cu apă termală, apă care nu îngheța nici iarna, 80-90 de grade, ceea ce oferea un element suplimentar de apărare. Și s-a și răspândit acea idee că cetatea Oradea este atât de puternică având acest element suplimentar că nu va putea fi cucerită. Dar, din păcate, în 1660, otomanii au venit cu o armată de 45.000 de ostași, iar apărătorii în cetate erau în jur de 850. Și după un asediu care a durat câteva săptămâni, a fost cucerită cetatea de către otomani. Această perioadă de otoman a durat 32 de ani. În 1692 a fost recucerită pentru creștinătate, ca să spunem așa, de către Habsburgi. Și după aceasta a început, de fapt, perioada habsburgică, nu numai aici, ci și în toată Transilvania, un pic mai târziu. Haideți să mergem înăuntru în curtea cetății, să vedem ce mai avem în aceste construcții care sunt în interior și care acum arată ca și noi. Să vă povestesc ce s-a întâmplat aici în ultimii ani. Cele mai multe din clădirile care vedem în interiorul cetății sunt construite în secolul 17 și în secolul 18 și 19, mai bine zis. 17-18, da. Și acum arată într-adevăr totul foarte bine, pentru că totul a fost refăcut în cadrul unui proiect european. După 1990, cel mai multe din aceste clădiri au într-o fază avansată de degradare și orașul, timp de câțiva ani, n-a știut, aparținea orașului, efectiv nu prea știa ce să facă pentru că era o sumă foarte mare. Renovarea ar fi costat foarte mult și nu puteau permite acest lucru. Și după ce am intrat în Uniune, s-a deschis această posibilitate a fondurilor europene și în cadrul unui proiect care, din câte țin minte, parcă a fost 20 de milioane de euro, tot ce exista în interiorul cetății și există în interiorul cetății a fost restaurat exterior-interior, în jur de 20.000 de metri pătrați spații interioare. Și totul este administrat de către oraș, de fapt este administrat de către Asociația pentru Promovarea Turismului Oradea și Regiune, APTOR-ul. După ce s-a terminat această restaurare, o mare întrebare a fost, ok, avem aceste spații, ce să facem cu ele? Pentru că, vă dați seama, întreținerea lor, facturile de căldură, de exemplu, iarna, mai ales acum, sunt foarte mari. Și de atunci, acest proces de valorificare a acestui potențial uriaș care există aici a început. Și sunt câteva lucruri care funcționează deja foarte bine. De exemplu, aici avem Muzeul Orașului Oradea, care este un muzeu nou. Acum aparține, este o secție a Muzeului Țării Creșurilor și este un muzeu nou, dar foarte dinamic. Pe de o parte există partea istorică a muzeului, dar fiind Muzeul Orașului Oradea, sunt câteva expoziții care prezintă, de exemplu, istoria confesiunilor din Oradea, dar există și o expoziție de artă fotografică și cu tot felul de aparate utilizate în artă fotografică de-a lungul secolelor. Și tot timpul se deschid de expoziții temporare. Este un spațiu, cum am spus, foarte, foarte dinamic și care se dezvoltă foarte puternic. Pe urmă, mai există niște restaurante care au fost recent deschise aici în cadrul cetății și sunt diverse spații care au fost închiriate pentru firme. Există și o galerie de artă, deci este un loc unde se întâmplă foarte multe lucruri. Și ceea ce mi se pare mie foarte important,
De prin martie-aprilie, când deja se încălzește vremea, aproape fiecare weekend se întâmplă ceva în cetate. Există ceva eveniment, este un spațiu, vedeți, foarte propice pentru astfel de evenimente. Aceste lucruri în Occident, în cetățile existente în Occident, au pornit cu mulți ani în urmă. Și noi învățăm și învățăm destul de repede. Una dintre cele mai importante evenimente, de exemplu, este festivalul medieval, când toată zona care există în jurul parcului cetății devine practic un fel de orășel medieval, cu corturi, cu oameni îmbrăcați în haine tradiționale din Evul Mediu, care își gătesc mâncare în fața corturilor, mâncărurile care se consumau în vremea respectivă. Deci este o atmosferă deosebită, dar, după cum am spus, aproape fiecare weekend se întâmplă ceva. Am vorbit puțin despre clădirile care sunt în interiorul cetății, bastioanele care, cele cinci, a început restaurarea lor. Asta a doua etapă de restaurare. O să facem o plimbare spre bastionul Bethlen, care de fapt este ultimul bastion al cetății, terminat în 1620. Acesta a fost nu de mult restaurat. Și urmează ca și celelalte trei să fie în cadrul unui alt proiect european. Aici e vorba despre perioade de mai lungi de restaurare, deoarece se fac și săpături ca să se vadă arheologie, pentru că arheologie este un lucru extraordinar când pot să lucreze în astfel de locuri, pentru că asta este meseria lor și totdeauna ies la iveală lucruri interesante. Și după ce se va termina această și restaurarea acestor trei bastioane, cetatea va fi complet restaurată și va fi și mai atractivă pentru turiști. Ce aș mai dori să vă spun, rolul militar al cetății nu mai avea practic rol militar în jur de 1850, deoarece tehnica militară la data respectivă era foarte avansată, destul de avansată pentru a putea fi cucerită relativ ușor, dar practic a existat aici o garnizoană și după aceea, garnizoană militară, și dar nefiind într-adevăr rolul acesta de structură defensivă nu mai era, exista și la începutul secolului al XX-lea chiar s-a născut o idee că ar trebui să o demoleze, vă dați seama. Bine că n-au făcut acest lucru. Printre altele s-a renunțat acest proiect și din cauza că a izbucnit primul război mondial și a fost ocupați cu alte lucruri la data respectivă și din cauza aceasta a scăpat, ca să spun așa, cetatea, care, într-adevăr, în timpul comunismului a fost, anumite instituții ale statului funcționau aici, de exemplu și arhivele statului erau aici, dar multe din aceste clădiri au fost lăsate în paragină. Și un lucru foarte bun este că acum s-au refăcut și acesta este unul din punctele principale de atracție ale orașului. Este foarte puternic promovat de către oraș și vin turiștii să viziteze și muzeul, bineînțeles, care este, după cum am spus, un muzeu foarte dinamic. Am ajuns în curtea interioară a cetății. Aici avem un contur care marchează locul unde a existat o catedrală impozantă în Evul Mediu. De fapt, prima catedrală, construcția catedralei a început încă pe vremea regelui Ladislau, cel care a fondat, de fapt, orașul. Și această catedrală s-a extins în secolul al XIV-lea într-o clădire impozantă în stil gotic, care, din păcate, a fost demolată în timpul Reformației. Dar acum este marcat. Se poate vedea că a fost o construcție cu o lungime de vreo 60 de metri. Și mai sunt aici două plăci comemorative. Una este dedicată regelui Sfântul Ladislau, care a fost înmormântat aici în cadrul catedralei și al cărui mormânt a fost un foarte important loc de pelerinaj de Evul Mediu. Cât de important a fost rolul Oradei în
Ungaria medievală se poate vedea și de faptul că în total au fost înmormântate 7 capete regale în oraș. Deci, pe de o parte avem Sfântul Ladislau, iar cealaltă placă comemorativă este dedicată regelui Sigismund de Luxemburg. El a fost împărat al Imperiului Sfânt Romano-German și în același timp și rege al Ungariei și este singurul împărat al Imperiului Sfânt Romano-German care a fost înmormântat în afara Imperiului, pentru că el a cerut să fie înmormântat lângă Sfântul Ladislau. No. Da. Acum o să facem o mică plimbare ca să vedem șanțul exterior al cetății. Am văzut când am intrat în cetate acel șanț care era umplut cu apă termală la data respectivă. Acum am traversat practic curtea cetății și acest coridor interior și o să ajungem la poarta estică a cetății, unde acest fost șanț a fost transformat într-un frumos parc de către oraș și este o zonă în care orădenii vin și își petrec timpul liber, fac plimbări. Este o zonă care este umplută cu viață atunci când are loc un festival mai deosebit, mai de amploare. De exemplu, când se organizează festivalul medieval, această zonă se transformă într-o comunitate medievală. Oamenii trăiesc, își aduc corturile și sunt îmbrăcate în porturile respective din Evul Mediu și este o atmosferă absolut deosebită, foarte, foarte plăcută și frumoasă. Deci suntem în partea estică a cetății. Acestea, în stânga și în dreapta, sunt bastioanele care urmează a fi restaurate în cadrul acestui proiect european. Și în curând ajungem la poarta estică și vom vedea acest parc care iarăși este pe undeva un parc dendrologic, deoarece este o mare diversitate de specii de copaci. Este a fost o lucrare foarte reușită inițiată de către oraș. Eu țin minte cum arăta aici zona acum 10-12 ani de a începe restaurarea. Era practic o sălbăticie. Și acum totul este foarte frumos structurat, organizat. Da. Aici este. Acum este un pic rece, nu mai sunt nuferi, dar vara este aici lacul acesta amenajat. Este un lac artificial. Este împodobit cu nuferi. Și aici vedem aceste alei care împânzesc parcul.